Dar ce faceți, mă, bandiților? Haideți să vă zic ce am aici. Avem o motocicletă care este albastră. Am găsit-o pe drumul Poieni aici, care nu trage, care nu știe să se... Doamne, ai. Cred că am ajuns la limita cauciucului. Ce să vă zic, mă, despre motocicleta asta, e albastră. Hai, trage, hai. Deci nu se poate așa ceva, doamne, genială. Se aude, dar nu se mișcă. Măcar sună bine. Mi-e frică să mă las cu ea, nu știu de ce. E prea mică, e micuță, e atât. Frâna față e cam slăbuță. În schimb, frâna de motor e ok. Golful ăsta e frumos. Și nu știu cum se comportă pe curbe, dar fiind așa micuță, mi-e cam frică să o las mult pe o parte. Cred că e maxim care pot să ating. Mă aștept să se întâmple ceva după ce treci de o anumită durație, dar nu prea. Nu se schimbă mare lucru. Ai, ce mă dor mâinile. Acum mă felicit că nu mi-am luat un motor cu semi-ghidoane. Am urcat până la jumate și mi-am dat seama că nu mergea camera. Cum e? E mare. Se aude ceva până mea și căzut cu el și-ai spart toba, că se aude prea tare. Revenit pe bani. Altă viață, frate. Șaua e super comodă. Ea e mare. Se lasă frumos. Nu acum trebuie să-mi dai, când se face verde. Consumă.
Bye!